de contact, kickboxing, ce s-a alistat, cărtășești, sambo, hand-to-hand, borșa, hand-to-hand, și alte stiluri de luptă. Să aplaudăm! Procedele sunt luminate. La Salteaua 1 avem din nou cei doi limitatori de vârstă, 4 ani și ceva, au început sportul de aproape un an de zile, un an de vreo 6 luni. Din păcate, timpii de pregătire sunt o dată pe săptămână, dar o multiplica. Perfect! Partea de autoapărare. Procedele sunt de depozitat de hand-to-hand de obiecte contundente, cum baston, cuțit sau dacă sunteți atacați pe stradă, deci aplicabilitatea